Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 29 decembrie 2025 și 4 ianuarie 2026. Avem o săptămână între ani, ca să zic așa. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, să nu uitați, un lucru important este totuși o lectură colectiv generală, da? Așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Vărsător. Haideți să vedem, înainte să încep lectura, în câteva cuvinte, cum veți finaliza acest an 2025 din punct de vedere astrologic. Și se pare că sunteți foarte creativi, iar sfârșitul anului chiar vă favorizează, mai ales pe acele planuri, pe acele proiecte originale. De asemenea, știu că pare greu de crezut, dar ultima perioadă din 2025 pot apărea colaborări, pot apărea inițiative destul de neconvenționale, destul de neobișnuite, care să vă asigură așa succes în carieră și în care voi vreți, nu vreți, va trebui să vă adaptați. Puteți avea parte de relații interesante, chiar și imprevizibile fiind, în care eu aș spune că comunicarea este vitală. Comunicarea face toți banii. În aceste ultime zile din 2025 încercați să evitați stresul și să vă mențineți un pic în echilibru partea asta mentală. Prima jumătate a anului 2025, tot așa câteva cuvinte, aș spune că sunteți foarte creativi, foarte inovatori și eu aș spune că este un moment crucial, un moment cheie pentru anul 2026 în ceea ce vă privește, mai ales proiectele care într-adevăr sunt originale. Veți avea capacitatea să aveți idei originale și ar trebui să vă folosiți tare mult de acest lucru, mai ales pe cariera profesională. Cum am mai spus, chiar și încă de la începutul lui ianuarie pot apărea colaborări, inițiative, lucruri care sunt foarte avantajoase pentru voi, dar cu condiția să vă adaptați lor. Deci adaptabilitatea este un element necesar. Dacă vorbim de iubire, relații interesante, dar de asemenea imprevizibile și nu uitați, comunicarea este esențială. Aș putea să spun că primele 3 luni din an sunt niște luni moderate în care totuși cred că dacă aveți de făcut niște alegeri, de luat niște decizii, bine ar fi să fie făcute cu cap, să nu vă grăbiți, să le analizați foarte mult și chiar aș spune în martie e posibil să apară niște momente așa foarte dinamice, mai ales pe relație, dar și în carieră. Dar în mare parte, și o să vorbim la lecturile pe întreg anul 2026, când voi face acea roată astrologică, pentru voi cel puțin comunicarea va fi un element important. Acum, haideți să trecem și la tarot și să vedem ce vine pentru dragii mei din Vărsător în săptămâna 29 decembrie 2025, 4 ianuarie 2026. Să vedem.
Ia uite ce avem aici. Ia uite ce avem noi aici. Foarte interesant. Nu e rău deloc. Haideți să vedem. Situația actuală. Situația actuală, dragilor, nu știu dacă voi aveți și îl cunoașteți lucrul ăsta. Lună Venus sau un ascendent într-o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, dragilor, voi sunteți pregătiți, poate chiar în acest moment în care urmăriți această lectură, sau cât de curând posibil, sunteți pregătiți să faceți o ofertă, o propunere, ceva. Da? Pe partea asta romantică a relației, nu știu dacă veți cere poate pe cineva în căsătorie sau să faceți o propunere foarte sinceră. Dacă nu, să știți că este cineva care are de gând să o facă. Vai, ce mă bâlbâie, am vorbit foarte mult astăzi. Sau poate este cineva care într-adevăr se gândește să vă facă această propunere. Cavalerul de cupe este mesagerul dragostei, este oricineva îndrăgostit de voi, o persoană idealistă care vrea să vă facă o propunere sentimentală sau poate chiar o declarație de dragoste. Dacă nu, vorbim de niște proiecte. Vorbim de niște proiecte care chiar dacă vă evoluează încet, să știți că ele au posibilitatea de a avansa. Cum de asemenea e posibil chiar să primiți o propunere legată de orice aspect al vieții. E adevărat că în principal îmi vorbește de iubire, de sentimente, dar putem vorbi și de o ofertă la nivel de muncă, poate, da? Dacă vorbim de bănuți, să știți că încep problemele să se rezolve și asta foarte curând, adică lucrurile cumva încep să se miște, iar bineînțeles dacă vorbim pentru cei care sunteți deja într-o relație și poate sunteți deja căsătoriți, conexiunea voastră este una, cel puțin în acest moment este foarte solidă, merge către viitor și așa cum am mai spus, se poate anunța chiar o cerere sau chiar o căsătorie în viitorul an. Cei singuri se pare că au mari șanse să cunoască pe cineva în această săptămână și nu m-ar mira, pe cineva care să vă impresioneze cu atitudinea sa foarte romantică. Haideți să vedem acum ce provocări ați avut. În 2025 avem un 8 de bâte. Dragilor, 2025 pentru voi a fost poate un an, bine, sau pentru cei care rezonați cu ceea ce voi spune eu acum, a fost un an în care ați avut parte de multă energie, în care comunicarea poate la distanță cu cineva sau călătoriile au fost așa, în prim plan. Poate că unii dintre voi chiar ați călătorit foarte mult. Nu știu dacă a fost neapărat cu avionul, dar cert este că s-a călătorit destul de mult. Alții poate ați avut parte de anumite negocieri, ați avut parte chiar și de anumite mutări. Dar, în general, să știți că, în mare parte, planurile pe care voi vi le-ați făcut, încet, încet, ele s-au cam materializat. Unele poate mai rapid, altele posibil să mai fi rămas un pic în aer, încă mai durează până se concretizează, dar eu aș spune că, în mare parte, ați luat decizii destul de corecte. Ați luat decizii destul de corecte, mai ales în ceea ce privește poate finanțele. Dacă vorbim de partea asta amoroasă, aș spune că v-ați dat seama de-a lungul lui 2025 că atunci când ai de rezolvat ceva probleme în propria relație, de multe ori depinde de voi înșivă și de cum acționați voi. V-ați dat seama poate că nu trebuie să așteptați, că trebuie să vă puneți în mișcare atunci când există problema și că nu trebuie să o amânați. De-al minteri, referitor la cei poate singurei, aș spune că anul 2025 pentru voi a fost un an în care relațiile, din păcate, au fost destul de rapide, poate unele chiar n-au avut viitor și, în general, e adevărat, chiar dacă poate ați avut parte de dragoste, de sentimente, de emoții, totuși ele au fost de scurtă durată. Chiar dacă au fost pline de multă pasiune și multă senzualitate și sex appeal.
Care a fost lecția pentru voi? Nu știu dacă are legătură cu zodia Rac sau poate unii dintre voi se repetă, după cum bine vedem, zodiile de apă. Poate aveți vreun ascendent sau Venus în zodia Rac. Zodia Pești, mă scuzați, mii de scuze, zodia Pești, pentru că avem luna. Dragii mei dragi, care e lecția care ați învățat-o? Lecția este una, spune, destul de simplă. De ce? Pentru că poate ați învățat că sunt situații în care intuiția spune ceva, dat fiind faptul că voi sunteți o zodie de aer și, în general, zodiile de aer sunt foarte pragmatice. Zodiile de aer sunt foarte pe știință, pe inteligență, pe rațiune, pe logică și poate de multe ori nu v-ați ascultat intuiția. Asta e o lecție importantă pentru că ea există în fiecare dintre noi, numai că depinde foarte mult de noi cât o dezvoltăm și cât interes îi dăm acestei voci interioare care se numește intuiție. Poate că această lecție a fost una importantă pentru voi, pentru că chiar și atunci când un anumit lucru nu merge, este ceva stagnant sau ai o anumită temere, ai o anumită confuzie și poate simți decât tristețe în momentele respective, intuiția de fapt încearcă să-ți comunice ceva. Este, ca să zicem așa, o altă modalitate a noastră, oamenilor, sau a propriului corp, de a ne avertiza vis-a-vis de ceva anume. Acum, dacă noi o ascultăm sau nu, depinde de fiecare dintre noi. Și cred eu că asta e lecția cea mai importantă. În afară de acest aspect, aș mai spune că o altă lecție importantă este aceea de a nu lua decizii atunci când lucrurile nu le vezi foarte clar. Atunci când nu înțelegi sau nu poți vedea cum sunt lucrurile în realitate, probabil că lecția cea mai importantă este să stai un pic, să aștepți, pentru că după fiecare noapte vine o zi, și să lași lucrurile până dimineața. Avea tata o vorbă săracă, Dumnezeu să-l odihnească, spunea așa: indiferent cât ai fi de supărat seara, lasă-le pentru dimineața, pentru că dimineața ai să le vezi în cu totul și cu totul cu alți ochi și într-o altă perspectivă, total schimbată, și să știți că mare dreptate avea. Acum, ce trebuie să lași în urmă? Și avem justiția, paradoxal. Justiția, zodia balanță. Dragilor, ar trebui să lăsați în urmă, pentru că fiecare, ca și fiecare zodie, avem, fiecare arcan are partea lui negativă și partea lui pozitivă, desigur. Și aș spune vis-a-vis de justiție că ar trebui totuși să lăsați în urmă. Putem vorbi de graba vis-a-vis de anumite chestiuni legale, să nu grăbiți anumite procese, poate care le aveți pe rol, sau, nu știu, să vă grăbiți în ceea ce ține de justiția asta terenală, în mare parte. Pentru că lucrurile vor dura și indiferent cât ți-ai dorit tu să le urgentezi, e posibil să-ți creezi mai mult rău decât bine, iar această atitudine cumva trebuie să o lași în urmă, dacă vorbim de acest aspect. Dacă nu, trebuie să vă spun că acest arcan major este un arcan care, atunci când depășește un anumit echilibru, putem vorbi de, cum să spunem, de o energie mai puțin flexibilă, o energie care are o severitate excesivă. Faptul că căutați poate de multe ori perfecțiunea într-un mod exagerat, iară nu este tocmai ok. Și în general lipsa asta de flexibilitate e posibil să vă cauzeze. Și atunci cam aceste lucruri ar trebui lăsate cumva în urmă, da? Să încercați în noul an să fiți un pic mai flexibili, un pic mai răbdători și
nu știu, eu aș spune să acceptați poate anumite critici ca pe ceva constructiv și nu neapărat ca pe ceva destructiv. Mergem mai departe, cu ce vine anul 2026, primele zile din an cu un paș de spade, dragilor. O să auziți în stânga și în dreapta tot felul de lucruri care ar putea să vă intereseze. Pașul de spade este renumit ca cel care are așa o vedere în toate părțile și este atent și se uită într-o parte și ascultă în alta. E posibil ca încă din primele zile ale lui ianuarie voi să aflați lucruri interesante. Nu neapărat că vine cineva și vi le spune, ci pur și simplu, uite, prin comunicare. Tocmai de aceea se pare că comunicarea asta este atât de importantă și am văzut chiar și din punct de vedere astrologic pentru voi. Totuși aveți mare grijă, pentru că primele zile din ianuarie puteți avea de-a face cu o energie poate un pic mai tânără ca voi, care o să vă cam tragă de limbă, posibil. Aveți grijă ce spuneți, cui spuneți, pentru că mai târziu s-ar putea să aveți regrete. Deci, când vorbim de comunicare, nu mă refer neapărat că, domne, numai de la voi, că voi trebuie să comunicați așa, la un nivel elevat, la un nivel mult mai bun. Nu, putem vorbi de comunicare în general, o atenție pe comunicare. De ce? Pentru că și voi la rândul vostru puteți să comunicați lucruri care pentru voi sunt importante, dar dacă le spuneți cui nu trebuie, acelea s-ar putea să joace negativ împotriva voastră, așa că se cere un picuț de atenție dacă lucrurile vor fi așa. De asemenea, încă din prima perioadă, prima săptămână, primele zile din ianuarie, mare atenție dacă trebuie să faceți o călătorie, pentru că e posibil să apară ceva probleme cu anumite documente. Da? Așa că pregătiți-vă tot ceea ce aveți nevoie în ceea ce privește actele, documentele voastre. De asemenea, evitați pe cât posibil discuția cu un amic. Un amic, amică, chiar din primele zile. Care este sfatul cărților? Sfatul cărților vine și ne spune că nu veți duce lipsă de șanse. Nu veți duce lipsă de noi începuturi cu acest as de monede, dar trebuie să înțelegeți că depinde foarte mult de voi dacă sunteți dispuși să treceți dincolo de aceste porți și să profitați din plin de aceste oportunități pe care viața, universul vi le trimite. Sunt niște șanse tare bune, ne vorbește de noi începuturi, mai ales pe parte profesională, financiară și e adevărat dacă vorbim și pe parte sentimentală, apare într-adevăr șansa unei conexiuni foarte bune în care o nouă iubire să fie foarte aproape de voi. Cred că ce este cel mai important în primul și în primul rând să aveți curaj, să aveți voință să luați aceste șanse și să le dezvoltați. Cum, de-al minteri, ar trebui să fiți dispuși și în a face anumite schimbări. Pentru că fiecare nou început vine și el la rândul său cu anumite schimbări. Haideți să vedem care este mesajul divin și ce pasăre vi-l aduce. Și avem Papiu, așa se numește, care ce ne spune? Rămâi cu picioarele pe pământ și dă bun venit unei noi cunoașteri, unei noi perspective care se apropie de tine. Încă o dată ni se vorbește de acest nou început atât de plin de lucruri bune. Haideți să vedem și un mesaj inspirațional din partea cui vine pentru voi, dragilor din Vărsător,
în această ultimă săptămână dintre ani. Ia să vedem. Opa! Și avem, cred că e năsturelul. Spune așa, victorie și cucerire. E de la Lao Tzu, avem două. Un mare gânditor, probabil chinezesc, nu vreau să zic vreo tâmpenie. Ce vrea să ne spună această frază inspirațională a lui Lao Tzu? Cel ce controlează pe ceilalți poate cumva să fie puternic, dar este mai puternic cel care își controlează propriile cum să spun eu, puteri, ca să zic așa. Deci, care este sensul profund al acestei fraze? Că este mult mai ușor să-i conduci pe alții decât să stăpânești propriul tău ego. Pentru că adevărata forță nu este să câștigi luptele externe, ci să-ți controlezi poate mânia, să-ți controlezi orgoliu, să-ți păstrezi demnitatea ta de om și să alegi într-un mod cât mai conștient cum să reacționezi în anumite situații. Asta ar fi sensul foarte profund al acestei fraze. Ideea este că cel care își cunoaște puterea și se poate controla el pe sine însăși, de fapt nu se va lăsa condus de provocări, nu are nevoie să domine pe nimeni și rămâne cumva centrat chiar și în cele mai dificile situații. Pe când cel care, și aici vorbim de adevărata putere interioară, dar cel care poate stăpâni, să zicem, o anumită situație sau anumite persoane, rămâne totuși sclavul propriilor impulsuri, al fricii, al propriului său orgoliu. Trecem la următoarea frază, pentru că avem două. Avem trandafirul roz și spune grație și dulceață. Urmând perfecțiunea a lui Matthew Arnold. Numai un pic ca să o pot să-i găsesc o traducere cât mai de pe înțelesul nostru. Ce ne spune? Ne spune în felul următor. Căutarea perfecțiunii, așadar, este căutarea luminii și a dulceții. Ne spune Matthew Arnold. Ce vrea să ne spună? Ne spune, de fapt, aici perfecțiunea nu este neapărat, nu vorbește strict de lipsa greșelilor, ci pur și simplu de a face lucrurile mai bine, de a deveni mult mai conștienți și, în general, ne vorbește despre drumul omului care nu se mulțumește cu ce este superficial și care încearcă de fiecare dată să caute un sens, să caute un adevăr, să caute acea lumină, care este de fapt claritatea, adevărul, conștiința și, de obicei, ieșirea din toate lucrurile confuze, ieșirea din teamă, din frică, ieșirea din acele zone de umbră. Iar perfecțiunea în sine înseamnă de fapt să vezi mult mai limpede, să înțelegi ceea ce este drept, să nu te minți pe tine și, în general, atunci când alegi să o faci într-un mod cât mai conștient. Cam acestea sunt cele două fraze inspiraționale pentru voi, pentru acest nou început de 2026 și, desigur, și sfârșit de an 2025. Dragii mei, eu mă bucur că v-am avut alături. Sper să aveți un sfârșit și un nou început de an
cât mai bun, cât mai vesel, cât mai plin de bucurie, de distracție, de ce nu până la urmă. Să fiți alături de cine vă este mai drag, să aveți masa îmbelșugată, să aveți bucurie în suflete și în inimi și de la mine, la mulți ani, dragilor, la mulți ani pentru noul an care ne așteaptă și fie ca acest an pentru voi să fie plin cu multe realizări, cu tot ceea ce voi vă doriți, să vă aducă liniște, să vă aducă căldură sufletească, să vă aducă iubire, să vă aducă tot ceea ce voi vă doriți. Până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți și în 2026.